În videoclipul de astăzi o să vă prezint top 5 chestii care nu le știi despre Minecraft. Și de ce să mai așteptăm? Să-i dăm drumul. Primul lucru care vreau să-l prezint este că poți să scopi capul unui om de zăpadă folosind o foaie. Ce ciudătoare! Al doilea lucru care o să vi-l prezint este că mai poate să sparg asta. Bun. Este că câinii sau lupiciorii ăștia mici își iau damage când cad de la mari înălțimi. Vedeți? Și-au luat damage. Doar că nu am uitat ele. Al treilea lucru care vi-l prezint este că puteți să puneți un end crystal pe bedrock și pe obsidian. Dar dacă îl atingeți și este un alt end crystal lângă el, vor exploda amândouă. Dar să vă arăt o chestie, să pun și eu mai multe blocuri obsidian și încă un rând de bedrock. Bun. Trebuie să am mare grijă să nu explodeze. Bun. Și dacă apăsați pe ele și sunteți între ele și aveți mai multe, apăsați o dată, vă trimite foarte sus, după cum vedeți. Fix în apă. Al patrulea lucru care vreau să vi-l prezint este aproape ultimul, că astea blocurile astea de blocurile astea de coral aici sunt vie dacă au contact cu apa, dar dacă le puneți pe uscat vor pieri, efectiv vor pieri. Dar dacă puneți o găleată de apă, stați puțin de... uitam. Bun. Cum puteți să-i readuceți la viață? Trebuie să dați o găleată de apă peste ei. Zombie. Nu. Din păcate, aceștia nu vor mai avea niciodată. După cum vedeți, au rămas vii. Al cincilea și ultimul lucru care vreau să vi-l prezint, sau Gigel, poink, este că trebuie să faceți cu... eu am luat blocuri de astea de prismarin, că da. Dar puteți să faceți și cu dark prismarin sau cu prismarin simplu. Dar eu o să fac cu prismarin simplu, pentru că trebuie să faceți 5 blocuri. 1, 2, 3, 4. Stai, că fac altul. Trebuie să faceți 5 blocuri. 1, 2, 3. Băi! 3. 5. Bun. S-au făcut 5. Și acum trebuie să puneți ca un portal spre end. Așa. Stai că trebuie să... 1, 2, 3, 5. Stai, că trebuie să le scot pe astea. Vă trebuie neapărat să faceți aici jos 5 blocuri și de aici 4 blocuri. Bun, sau de. Și acum, dacă puneți un bloc în mijloc și un conduit,
și spargeți blocul, vă va da conduit power. Și dacă vreți să-l faceți mai puternic, să vă mai arăt ceva, acest timer nu se duce. Și dacă vreți să-l faceți mai puternic, trebuie să faceți așa. Trebuie să îl faceți bun. Bada aici. Bun. Trebuie să faceți exact ca mine. Bun. Acum puțin mai puternic. Bun. Și trebuie să faceți în mijlocul blocurilor alte blocuri care se lipesc. Bun. Și vom sparge acest conduit și vom pune unul nou. Și după cum vedeți, are niște particule mari pe lângă el pe aici. Și da. Conduit power, vedeți? Și nu se duce timerul deloc. Cam atât a fost pentru sau cu episodul de azi. Vă mulțumesc că l-ați vizionat. O zi bună sau o noapte bună, după cum e la noi. Eu am fost Edi Dănuț și vă salut. Pa!